Veniți la roll call. Bine. Căutatul în celulă astăzi este Next. Ok. Asta este celula. Nu. N-am nimic de contrabandă. Are un combo. Ce să fac? Nimic de contrabandă. Așa. Am văzut doar o sabie. Shop job. Bun, și acum ce avem? Cât era? Ce zic? Ce avem acum, că mi-e foame? Um, mic dejun ora 9. Eu nu vreau să mănânc. Nu mi-e foame. Gata. Oh. Liber. De la 10 la 12. Ce bine. Ce e acolo? Animal. Domn polițist, Da? vedeți că ați uitat să puneți aici o manetă. Ah. Fuck. Dați așa că pun pauză puțin. Bun. A spus? Da. Ce e aici? Oh, Nu intra, nu intra, interzis. mă antrenez. Aici e interzis. Aici este calculator. Nu e calculator, alerge aici. Bum, Ale. bum, bum. Hai, acum ce avem? Că au trecut 2 ore. Acum este jobul. De la 1 la 3. Eu mă să fac jobul. Mă întreb cine vine azi să cumpere. Alo, da, vrei să-ți cumpărați ceva? Ce aveți pe stoc? Veniți și vedeți singuri. Uh, Doriți ceva? un pickaxe. Poftim. Cât costă? 10 gold ingot. Perfect. Stai puțin, dă-te. Am dat. Ce faceți, mă atacați? Dă-te. Am dat. Le poți lua tu? Săgeți-le. Stai că le... Îți că omor. Așa, bine. La revedere. S-a cam încendit pe aici. La revedere. O zi bună. Sper că nu te superi. Nu, nu mă supăr. O să fur un cardafit. Să nu mă vadă nimeni. Bun, se face... Da, eu... Bun, a trecut 3 ore, deci pot pleca acum. Acum roll call-ul Bine. de seara. Va fi căutat Rex. Bine. Mă duc. Domn polițist, de când căutați și în wc-ul? Cum?
Pe când căutați și în wc. De astăzi. Ok. Deci, Asta a cui este celula? alu Vasilică. A, Vasilica? Da. El nu s-a mai prezentat. Unde este? Nu știu. Nu am fost prieten cu el. Cred că a evadat. Cum? Nu știu. E cam imposibil. Ok. Ce avem acum? Masa de seară. Dați-mi și mie un night vision. Bine. Gata, yeah. Masa de seară? Da. Iar mâncăm. Nom. Dar sunt buni cartofii ăștia. Poți să-i păstrez? Da. Gata. Acum bine. Bă. Îmi bag niște iteme în WC unde nu o să mă caute. Perfect. Deci nu mă mai caută. Am înțeles. Ciocru. Da. Mâine va fi o nouă regulă. Se va căuta și WC-ul. Fac. Ok? Ok. Ce ascundeți acolo? Nimic, veniți și căutați. Doar am scăpat sticla. Ce sticlă? De Nike poză și am luat-o. Bine. Bun, ce avem acum? Culcarea. Ok, ne culcăm. Închidem. Închide tu. Mă culc. Eu mai stau puțin, trebuie că nu trece somnul. Mama, e 12, ar trebui să dea Stingerea. Bine, vă zice și dumneavoastră să vă culcați, că mă culc. Noapte bună! Ok. Ce dimineață am avut. Ce somn am avut. Roll call. Păi și dați-mi drumul, că sunt în celulă blocat. Haide, la roll call. Venit. Astăzi vei fi căutat tu pentru că Vasilica nu-l mai găsim. Și vei fi căutat. Venit. Oga, nu cred! Ce? Vasilica este acolo, Unde? la graniță. Unde ești? Uite-l acolo pe Vasilica. Nu fă asta. Cine să nu facă asta? Nu ai voie. Nu ies, vă promit. Nu ies. Dar mă uit. Am o putere de la acest mic teleporter. Dacă apăs pe el, mă va teleporta la tine. Stai aici. Stau aici. Să vorbesc cu el. Vasilica, de ce ai evadat? Ce? Vasilica, de ce ai evadat? Aduceți-l încoace, domnule. Nu? Aduceți-l încoace. Înapoi, în închisoare. Vasilica, vino. Nu. Vino. Nu. Vino. Nu. Omorâți-l. Atunci vei fi pedepsit cu moarte.
Mă voi teleporta acum la tine. Oh, ce șmecher. Bine, ce avem acum? Avem masa. După rulcul avem masa. Am mâncat. Păstrez și pentru seară. Avem liber de la 10 la 12. Bun, bun. Domnule, Da? aceste furculițe sunt iteme interzise? Sunt folosite la mâncat. Deci nu sunt. Au. Dar sunt și interzise pentru că pot sparge gardul cu ele. Deci sunt cam interzise, ilegale. Da, nu le folosesc, doar le mănânc. Dar mănânc. Jobul, Job! Yes! job work. Să vedem cine mai cumpără. Armă. Bună ziua! Bună ziua. Ce doriți? Doresc un guard outfit de rezervă. Guarda outfit costă 50 gold ingot. $600. Încet să nu mă vadă, sper să nu mă vadă. Dacă mă vede. Da, mai dorești ceva? Ce faceai acolo? Nimic, doar verificam stocarea. Bine. Hei! Doar verificam stocarea, șeful. Lipsesc 2 guard outfit-uri și un pickaxe. Păi, un pickaxe vi l-am cumpărat văzut dumneavoastră și unul l-am vândut lui Vasilică. Vasilica a murit. Da, dar l-am vândut ieri. Înainte să scape. Nu aveai cum, pentru că el era acolo afară, la graniță. Păi m-a chemat și am dat-o prin gard. Ei, nu încape, pentru că gardul este foarte strâmb. Păi a luat-o cumva. Eu m-am aruncat-o peste gard. E foarte grea, nu ai cum. Tu mi-ai ascuns ceva. Nu ți ascund nimica. Eu cred că tu ai furat. Nu am frat-o. Uitați-vă aici în desc. N-am frat-o. Păi o ții la tine. Păi nu am la mine. Poate e la Vasilică. Nici la Vasilică. Bine, vei lua un avertisment. Păi, bun băieți, atât a fost acest mic roleplay, nu s-a terminat seria. Am fost alături de Kenzo, a fost ziua lui, hai să zicem un mic la mulți ani. Mulțumesc. Și papa.